Mulțumesc, domnule președinte. Spuneam și la dezbateri generale că greu se vindecă, foarte greu se vindecă anumite obsesii, iar conduita și votul PNL-ului ne demonstrează că acest lucru în cazul lor este aproape imposibil. Este evident că vom avea alegeri, dar aceste alegeri anticipate pe care le-ați dorit, vă mai spun încă o dată, o să vă bântuie foarte multă vreme, că în timp ce România se confrunta cu începutul crizei, dumneavoastră la Parlament stăteați și dezbăteați și stabileați candidați la alegerile locale. Și tocmai pentru că aveți această obsesie, v-am luat piatra de pe gât, nu vă mai lăsăm pe dumneavoastră să stabiliți data alegerilor și chiar credeți-ne că 6 partide gândesc totuși la fel, unul singur gândește altfel și nu sunteți deținătorii adevărului absolut. În Parlament se fac legi, în Parlament este casa democrației, nu un guvern minoritar care timp de 2 luni au demonstrat că și-au bătut joc de sănătatea românilor și în continuare doar alegerea au în cap. Aici și noi vom stabili data alegerilor. Vă mulțumesc!